Dacă l-am adus pe Gena și la aici unde stă Regina. Ne-a chemat să bem un cafea aici. Vara mea, Regina. Uite aici, la cum îl cheamă mă pe palatul ăsta? Buckingham Palace. La Buckingham Palace, auzi țiganul? La Buckingham Palace. Aha. La Eforie n-aia me cai te sovas și aici suntem la Buckingham Palace. Da, da? Aha. Buckingham Palace, vrea țigan. Dacă te spun eu lui Gena că vrei la Buckingham Palace. Stai să filmezi și eu pe aia cu bășcăliile. Garda regală, ce e aia? Dar nu se vede prea departe. Ce? Sunt prea departe. Și pe Regina pe unde intră, mă? Pe acolo, pe ușa aia? Pe acolo își face veacul. Ia ieși, mă, să te văd și eu. Aia dracu de Regina. Da, mă. Trage-mă și pe mine. Numai tu la Buckingham. Ia vezi, tata.